Știe cineva de ce Nicolae Paulescu nu a câștigat premiul Nobel bine meritat în 1923, alături de cei doi cercetători canadieni care s-au folosit de descoperirile lui privind insulina? Deoarece Nobelul funcționează pe baza unui lanț uman, cineva cu drept de nominalizare, altcineva, una sau mai multe somități academice care ar vrea să-și pună numele pe propunere și să o susțină în fața colegilor. Aici apare problema lui Paulescu, fiindcă era o figură conflictuală polemic, care refuza compromisuri administrative, care era perceput ca inflexibil și greu de lucrat în echipă, intransigent, un toxicity risc greu de susținut public. Textele sale ideologice erau cunoscute mai ales în mediul francez, unde antisemitismul academic devenise deja problematic după primul război mondial. Un profesor occidental risca reputațional propunând un savant perceput ca extremist, chiar dacă descoperirea era valoroasă. Mulți potențiali susținători, chiar și academicieni din țară, precum Victor Babeș sau Gheorghe Marinescu, au ales să tacă, nu să lupte pentru el. Important indiciu este acela că Paulescu nu cultiva relații, nu făcea lobby pentru sine, nu căuta protectori influenți, iar în Occident savanții își construiau rețele, își susțineau reciproc nominalizările. Însă Paulescu nu negocia, nu lingușea, nu tăcea. Când nu era de acord, spunea direct: i-am greșiți. Mai mult, ideologia lui extremistă și antisemită a creat o atmosferă contrară în mediul academic și internațional, deși nu avea legătură cu munca lui profesională. Și ca ironia să fie completă, în Parlamentul României un deputat i-a rupt poza, demonstrând cât de complicată rămâne moștenirea lui. Genialul Paulescu, cu 3 doctorate reale la Paris în medicină, avea adevărul științific. Dar adevărul nu e suficient. Nobelul cere susținere, diplomație și puțin farmec social.